Filmează-ne cum mă... Dă bani, mă, Crezi că-mi dă? dar mie nu-mi dă el, ia dracu! Ia dracu, amărâtule! Ia uite, dacă scot eu banii, nu ține tu! Da, mai ai rău, mai conforte! Ceva! Dă-i aici grămadă, furi! Da, ce, poftim! Am amorțit eu! Când am găsit ca șucarul, le din la la la! Bombeule! N-avem gândul! Rupe, facem bani! Adi! Doamne ajută, vere! Adi! YouTube? 5 lire a dat pe papucii mei! Mai ai 50 de ani! Ia uite! Pedro! Așa! Vreau, da, mă, cum iau dracu de trenul răcis! Acolo mai rămas, mi dai și pe aia. Ce-ai dat-o? Ani în picioare eu! Bravo, faci! Să-i dracu! Alex, nu știu! Sau cam!